Atenție toată lumea! Deci vreau să-mi faceți o horă mare, să jucați cu toții îndrăcit, da? Că e soare, că e pace, e vreme bună pentru recoltă, da? Așa începe filmul. Ce vremuri! Vremuri în care miracole de neimaginat ale tehnicii promiteau un secol fabulos. O lume întreagă râdea și plângea în ritmul unei jucării bizare ce proiecta umbre pe pereți. Va să zic că dumneata te ocupi de umbre mișcătoare. Se cheamă cinema. Tony, îndreaptă pistolul spre Raul. Mai aproape! Trage! Au fost ani de veție, de baluri, Muzica! de bâlciuri și chermeze, ani de iubiri și de trădări, de revoltă Raul! și de curaj smintit. Cu cine credeai că stai tu de vorbă, băiețași? Cu vreun chelner de birt? Chiar nu știu de ce ești aici dacă nu ca să aperi filmul. Apăr filmul ăsta mai bine decât crezi! Pardon, le stamp. Le film, s'il vous plaît. Ce ani au fost! Grig și Leon i-au trăit acei ani. Într-un București clopotitor și bezmetic, ei au pornit să facă cel mai grandios, cel mai lung. Unde s-a mai pomenit așa ceva? Un film lung de 2 ore! Cel mai ambițios film produs vreodată. Ce ani au fost! Și ăsta e doar începutul, copii. O să cucerim lumea cu filmele noastre. O să cucerim